Sau mai bun și bine venit la un episod de Team Fortress Man vs. Machine. Deci, da, este un joc tot creat de Valman. E tot pe Steam. Și, na, dacă vreți să căutați site-ul ăsta, scrieți Team Fortress 2 Man vs. Machine. Ok. Aici e trailerul. Sunt foarte curios. Nu prea știu despre ce este. Ce știu, poate că o să fac o serie. Bine. O să începem videoul în 3, 2, 1, start. Pentru mai mare. Așa. Manco. Manco, nu. Close. Let me go close. Oh, baby. Bine, ploaia, a fugit! Glumesc. Oh my god. Animația e destul de șmecheră. Ok, scot. Ce se întâmplă? Trebuie să-mi explice cineva ce se întâmplă, să dau mai tare. Nu, așa, așa e bine. Ok, soldatul și iubiul joacă pe acolo. Dar se vede așa... Nu știu cum este telefon și what the hell? Oh? Huh? What? Oh my god! Eu știam că cei albaștri și cei roșii sunt dușmani, dar... What the hell? The medic! Ok, medic albastru, blue medic, the red skull, red the heavy, blue villain, blue soldier and... Doamne, red engineer. Doamne. Doamne. Încarcă shotgun-ul. Asta este ce e aia? Ok, asta e bine. Oh, ce-i aia? What the hell? The machine? Oh my god. Oh my god. Oh my god. Nu pot să cred. Oh my, Doamne. Doamne. Incredibil. Oh. What the hell? This is so awesome! Fuck yeah! Oh, stai, mai. Wow, deci... Oh my god! Oh my god, nu pot să cred. Wow! Wow, oameni buni! Nici nu știu ce să zic. Ok, s-a atâta pentru episodul de astăzi. Oh my god! Stați, să vă arăt ceva. O scenă care m-a surprins foarte, foarte mult. Aici. Uitați-vă și voi! Oh my god! Nu cred, deci uitați-vă la ăsta. Arată ca personajul din Fortress Hugh în versiunea oameni, dar sunt mașinări și arată ca e, nu știu cum să explic. Uitați-vă la gura lui, zici că zâmbește. Dar de ce îi faci un nas la un robot? Ăsta nu respiră pe nas. Doamne. Incredibil. Deci asta vă zic. Asta. Bine. Și cam atâta pentru episodul de astăzi. Pa!